Îmi place să fiu mai liber. Nu mi-a plăcut niciodată un program strict. Din păcate, nu mi-a plăcut nici școala. This is George. Some of you probably feel the same way as him. We intend to change this. By the end of this story, you will see how. Din punctul meu de vedere, sincer, eu nu trebuia să fac o facultate. Eu am fost împins să merg la facultate de familie, de societate. Am stat în Arad 6 ani de zile, am terminat facultatea, am lucrat tot felul. Eu eram în Arad și gândul îmi stătea la munte. Societatea îmi spunea nu, că tu trebuie să fii la oraș, că să ai cravată la gât. Eu nu sunt omul de cravată la gât și pantofi în picioare. Eu când veneam în weekend acasă, mergeam la munte. Când am coborât duminica de la munte să mă întorc înapoi la Arad, simțeam că îți dus așa de zgardă, că nu știu, să mă lege iar. Și am zis, eu nu mai vreau așa ceva. La ora 11 noaptea mi-am făcut bagajele, am lăsat serviciu, am lăsat casă și am plecat la munte. La ora 3 dimineața am ajuns în vârful muntelui, mi-am instalat cortul și n-am mai coborât de acolo o lună de zile. Acolo am învățat foarte mult. Eu zic așa, muntele îți formează caracterul. Nu dădeam seama încotro să o iau sau ce o să fac. M-am venit de la Arad și nu știam ce am de făcut. Până la urmă am zis, o iau de la zero, de muncă este în țara asta, Doamne fi lăudat, atâta o condiție mi-am impus, dacă îi să lucru undeva, să lucru la munte. După luna asta, cât am stat eu acolo singur pe munte, m-am angajat în zona Bărtop, la o cabană, am vorbit cu un prieten care avea o cabană. Nu ai nevoie de un om pe acolo, orice. De la spălător de vase mari, în 3 ani de zile am învățat fiecare etapă și am plecat de acolo, să zic așa, ca și administrator al cabanei. Între timp m-am căsătorit. Banii din nuntă, alții își cumpără mașină, alții dau un avans la un apartament, fiecare cum consideră. Noi ne-am mutat aici în sat, cu banii ăia. Cel mai important pentru mine, când m-am trezit după prima noapte dormit aici. Când m-am trezit era o liniște așa, nu știu, nu auzea nimic. Și am zis, eu de aici nu mai plec. Deci a fost clar că ăsta e locul meu. Nu a fost ușor. Nu prea știam mare lucru. Numai că aveam ambiția asta să le învăț. Cea mai mare satisfacție a fost că atunci, în prima lună, am făcut, nu știu, vreo 60 de borcane cu dulceață, am plecat în zona turistică la Vârtop și le-am vândut atunci într-o zi pe toate. Am venit de acolo așa încântat, am zis, da, asta trebuie să fac, repede. Visul meu a fost că am venit atunci, în primul an, în primii 2 ani, am făcut o asociație, vreau să adun mai multe persoane în asociație, să lucrăm împreună, să
Adică, bun, 3 persoane, 3 producători din sat să facă zacuscă, să ocupă de partea de borcani, alții să facă brânzeturile, lactatele, tot ce ține, alții partea de mezeluri să se ocupe în cadrul asociației sau cooperativei. Și nu am reușit să fac lucrul ăsta. Ai de lucru cu mentalitatea omului, adică ei nu îți mai dau încredere. O zic și ei, toată lumea ne-a promis și nimeni nu a făcut nimic. Acum, de ce să te credem pe tine prunc la 26 de ani? Am abandonat ideea și am zis, cred că trebuie să merg pe puterea exemplului și să nu mai fac eu, să zic așa, pâinea, să o rog pe o tanti din sat să-mi facă pâinea. Dacă îi zic să facă 10 pâini, să le cumpăr cu riscul că eu 5 poate trebuie să le dau la poștă, că n-am avut la cine le vinde. Dar o lună, un an, îi demonstrez că plătesc și la un moment dat o să vadă mai mulți exemplul ăsta și atunci cred că o să-i aduc împreună. Și încet, încet, asta a fost, adică să încep să contribui așa aici la lucruri mărunte. Și lucrurile alea mărunte au avut mai mult impact. Și am identificat un punct de la care să plec, bivolul. De aici am început să lucrez pe partea de lactate și partea de mezeluri, să servim în restaurant și să promovăm bivolul. Din păcate, la noi în țară e cam pe cale de dispariție, bivolul. E un băiat care de la 3 bivoli, când am venit, avea 3 bivoli, 6 ani, are acum vreo 20 și ceva de bivoli. Deci suntem pe drumul cel bun. După aia, fructe, legume. Când e momentul, tot ce se poate cumpăra din sat, surplusul oamenilor, gospodăriilor, vine aici. Nu că n-aș putea cumpăra din alte părți sau nu sunt bune, dar ideea mea e să lăs bani aici, la producătorul din zonă, să nu mă îndepărtez foarte mult de Colești. După aia am început și eu să mai citesc, mi-a mai spus unul altul, bă, George, asta e un antreprenoriat social ce faci tu. Atunci am început să citesc, să văd mai exact ce înseamnă. Atunci am zis, da, cam asta fac și mi-a plăcut mai mult proiectul. Tot ce am reușit până acum să fac aici în sat, eu sigur că dacă porneam cu o educație mai bună, eram mai atent la anumite lucruri la început, care, din păcate, eu nefiind atent la ele, am pierdut destul de mult. Și o trebuie să le învăț pe pielea mea, să mi le corectez, să văd de ce nu funcționează, să mă documentez, să citesc. Nici nu știam mare lucru încotro, unde trebuie să citesc, ce trebuie să citesc, de unde trebuie să mă apuc. Eu m-aș bucura pentru copiii mei să iasă din școală cu câteva noțiuni măcar. Eu cred că în fiecare cătun, sătuc mic, ar apărea un copil, că acum e copil care o să facă ceva și nu o să se mai depopuleze zonele. Pentru că ei nu pleacă, cum să zic, că nu-și mai doresc să stea. Pleacă când ei din educația lor consideră că nu au ce să facă aici. Sunt mândru și că am reușit să construim locația asta aici. E o investiție de 400.000 de euro care era un vis. Dar sentimental, îs de grădiniță, am reușit să o redeschid
La început ziceam că nu mi-a plăcut școala. Și mi-am dat seama că am reușit și cu grădinița și îmi place acum adică pun accent eu, personal, care nu-mi plăcea școala, pun accent mare pe educație. Cum am zis, nu că nu-mi plăcea școala, nu-mi plăcea sistemul. This was George's journey. You might have some things in common or know someone who does. Or you just want to help your community. Make an impact and learn how to build a social entrepreneurial business, thus being part of the change. For you and people like you, partners from 9 European countries have come together to create InnoSchool Learning System. InnoSchool aims to develop the entrepreneurial skills of high school students by combining traditional in-class learning with an online serious game. To find out more about our project, visit our site